a doua, câinii. Problema câinilor la a nivelul municipiului Bârlad e o problemă, să spunem, pe care au abordat-o și celelalte administrații, însă a rămas nerezolvată. Atunci când am făcut acel contract cu asociația pe care am avut-o ca partener, în contractul lor a fost prevăzut un termen de 2 ani de rezolvarea problemei câinilor fără stăpân la Bârlad. Acest lucru nu s-a întâmplat, contractul a ajuns la termen și evident dacă problema nu s-a rezolvat, am gândit că este corect și normal să rediscutăm termenii contractului. Două lucruri au fost aduse în discuție. Numărul câinilor capturați de pe domeniul public să fie mărit și am insistat ca o persoană din cadrul primăriei să supravegheze în mod concret activitatea, adică să fim informați și să avem garanția că acel număr de câini a fost dus în adăpostul de la Bârlad. Aceste două condiții, mai sunt și alte condiții, nu au fost acceptate de partenerii noștri și am ajuns în situația să nu putem încheia un alt contract. În această situație am gândit o altă soluție și am apelat la varianta pe care o știu și bârlădenii. Am achiziționat serviciile unei societăți, a ONG unei societate, limitat până la sfârșitul anului, 140 de câini i-au capturat de pe domeniul public, însă fenomenul persistă. Pentru că la nivelul municipiului informația pe care ne-au dat-o foștii noștri parteneri nu era reală, că nu sunt câini la nivelul Bârladului. Cred că avem sute de câini și va trebui în 2019 să gândim o altă variantă. Vreau să spulber așa o informație care nu este reală. Domnule, toți câinii care au fost capturați vor fi omorâți. Cei 140 de câini care au fost capturați au fost adoptați. Ce este în plus, sau ce caracter de noutate, au fost adoptați de doamna care are acel adăpost la Ciocani. Deci sunt aici în zona noastră. Dar ce este în plus? Toți au fost microcipați. Dacă un câine din cei capturați îl vom găsi pe stradă, știm de la cine este și cine trebuie să răspundă. Pentru că avem și sancțiuni în acest domeniu. Contractul nu am cifra acum, dar e, cum zic, e publică. Știu că au fost date informații în legătură cu suma care s-a cheltuit.